Bună, dragilor! Am revenit cu cel de-al doilea tutorial dintr-o serie de 3 tutoriale reciclând hârtia și cartonul. În acest tutorial vă voi prezenta o vază realizată din carton și mărgeluțe. Pentru aceasta mai am nevoie de un tub de carton, pistolul cu silicon, spray acrilic și paracet. Vă doresc vizionare plăcută și sper să vă placă și să vă încânte această idee. Am dat-o cu arace pentru a întări cartonul mai bine și pentru a fi protejată de umiditatea din atmosferă. În felul acesta nu se va deforma în timp. Pentru o uscare mai rapidă, eu am lăsat-o pe balcon la soare. Era spre seară și soarele nu mai încălzea atât de tare. După ce cartonul s-a uscat foarte bine, am vopsit-o cu spray acrilic de culoare maro. O puteți vopsi și cu vopsele acrilice. Eu am ales să o vopsesc cu spray-ul deoarece se vopsește mult mai repede, pătrunde mult mai bine peste tot și, bineînțeles, are și o uscare mult mai rapidă.
Eu am folosit acest șireac de mărgele din ornamentele de brațe le aveam. Până la următoarea împodobire o să cumpăr altele. Acesta a fost cel de-al doilea tutorial din această serie. Eu sper că v-a plăcut și v-a încântat această idee și aștept cu drag părerile voastre în secțiunea de comentarii. Voi reveni în curând și cu cel de-al treilea tutorial, dar până atunci eu vă pup și vă doresc numai bine!